Bine ați revenit la mobilisimo.ro, ne jucăm proaspăt la satul Assassin's Creed Rebellion, îl jucăm pe LGQ7. Jocul este inedit, nu este Assassin's Creed-ul standard, avem un party de eroi și niște cămăruțe de abordat. Cămăruțele acestea mi-amintesc de Fallout Shelter, avem și unele pe care le construim noi, dar noi ne ocupăm cu infiltrare aici și alegem un erou, apoi sărim peste obstacole, deblocăm cufere, căutăm resurse și tocmai ne-a pomenit o capcană. Trecem în camera următoare. Aici ne pot aștepta soldați și văd că este cu fața spre noi acel soldat, deci o să fie o bătălie un pic mai grea. Putem să mă ascund în umbre, să-l asasinez din spate, dar cred că se lasă cu duel. Un duel de altfel turn-based. Și având în vedere ce abilități avem, se cam lasă cu un RPG. Deci este și platformer stealth, este și RPG. Assassin's Creed Rebellion este gratuit în Play Store, gratuit în App Store. Și acum tocmai ne batem. Avem personajele celebre din seria Assassin's Creed, Ezio, Aguilar, Duncan și celelalte personaje celebre. Știu că era și unul asiatic la un moment dat și unul de origine arabă. Deci, toți sunt aici. Doi soldați ne așteaptă aici și aș putea să-i dovedesc prin stealth, dar nu sunt foarte sigur, așa că o să o luăm pe la vitralii pe aici, căutând ruta ideală. Și aici avem un calcul care ne-a dat șansele de reușită să facem o cascadorie, destul de mici în acest caz, dar deja l-am ales pe Hamid, așa că săracul se pregătește să cadă și să piardă destul de multe hit points. Văd că n-a căzut încă. Ok, cred că suntem aici la Notre Dame, cel puțin așa la prima vedere. La sarcini de asta este mai bun Aguilar, cred. L-avem și pe Maximo. Și cred că putem să facem o asasinare acum. Să-i dăm un boost. Intrăm în camera asta. Așa e tot jocul. Încăpere după încăpere. Și ia să vedem ce facem aici. Ah, e o capcană. Și cred că putem să-l asasinăm din spate, nevăzuți. Latura stealth a fost păstrată. Clar nu este Assassin's Creed-ul obișnuit. Mi-amintește de acele platformere pe care le-am jucat pe PS4. Era Assassin's Creed China, India și Rusia. Ținta este aici și o să se lase cu bătaia, așa că o să-l aleg pe prietenul nostru Hamid. Și o să-l trimit la treabă în camera asta. În general, fie ne batem, fie căutăm resurse sau persoane importante de asasinat. Luptele sunt turn-based, totul se bazează pe statistici, procente, ai stats bune, te bați bine, ai stats proaste, poți să mănânci bătaie și cred că sunt la un pas să-l pierd pe Hamid, doar că i-a dat o lovitură fatală inamicului. Și am ajuns la țintă. Facem un party de eroi, îi upgradăm, sunt eroi din toate jocurile de până acum, chiar și din jocurile noi, din Origins și Odyssey, ceea ce e foarte tare. I-am dat un boost lui Hamid, care mai are foarte puțină viață, așa că o să trec la Maximo, cred. Ia să vedem ce e în camera asta. E o capcană și hai să dezactivăm capcana dacă se poate. Cred că tot pe Hamid l-am ales și văd un cufăr care poate găsim ceva bun. Nu. N-am reușit. Hai să ne încercăm. Cufărul ăsta are și țepi, deci putem chiar să iau niște damage. În fine, am trecut mai departe și încă o țintă se află aici jos. De data asta chiar o să aleg alt personaj. Hai să încercăm și cu Aguilar. Cineva important de asasinat. Am reușit. Și am ajuns să mai luăm niște documente importante. Assassin's Creed Rebellion. Sincer să fiu, eu l-am jucat încă de vara trecută, vara lui 2017, eram beta, am făcut rost de APK și l-am jucat. Iar acum s-a lansat în sfârșit oficial și finalizat. Ubisoft chiar s-a pus pe treabă, are Assassin's Creed Odyssey, are Assassin's Creed Origins, jocuri cu sute de ore. Și totuși a găsit timp să mai facă și jocul ăsta pentru mobil și mai mult să-l facă și gratuit. Are și IAP-uri. In-app purchases, achiziții în aplicație, care merg, cred că, și până la $99. Jocul rulează pe un LG Q7. Nu pot să zic că rulează excelent, mi s-a blocat de câteva ori, dar este o opțiune specială de gaming într-un game toolbar pe telefon și am umblat acolo la frame rate și la grafică și am dat-o un pic mai modest. Rețineți, când toate misiunile astea sunt terminate, vă întoarceți la voi la headquarters și puteți să faceți upgrade-uri elementale, deblocați niște cuburi speciale, deblocați încăperi. Este fix inspirat de Fallout Shelter, unde construiam camerele alea, fiecare cu abilități, cu mâncare, curent, câți dweller puteam să ținem și altele de gen.
Și vedeți, timpul este de încărcare nu omoară, dar jocul rulează acceptabil pe LG Q7. Nu o să-i fac un review pentru că abia s-a lansat și abia am jucat 3-4 nivele. A fost doar o prezentare pentru Assassin's Creed Rebellion. Mie îmi place, sunt multe lucruri de făcut aici și are content original din serie pentru pasionați. Asta ar fi o încăpere din clădirea noastră din Fallout Shelter. În fiecare putem să facem research, putem să descoperim misiuni și alte lucruri de gen. Acesta a fost prezentarea lui Assassin's Creed Rebellion pe LGQ7 la mobilissimo.ro și vi recomand, mai ales dacă sunteți fani serii Assassin's Creed. Cam atât de la noi, la revedere!